Salutare prieteni, eu sunt Silviu și astăzi jucăm un joc nou pe care l-am găsit și mi-a plăcut și am zis să vi-l arăt și vouă. Se numește Turbo Dismount sau Dismount, nu știu cum se pronunță. Și este un joc foarte tare, zic eu. Hai să dăm play și o să ne apară să ne alegem level, o hartă. Hai să o alegem pe... Hai pe a doua. O să vă arăt ce facem la acest joc. Deci, trebuie să ne alegem un vehicul. Și avem aici destul de multe. Destul de multe încât să ajungă. Sunt un scuteriș ca asta. Aici va merge omul nostru. Aici ne punem poziție la om. Aici lăsăm așa. De aici ne alegem om. Îl alegem pe ăsta? Nu. Uitați de aici. Și alegem tot pe cel care era. Și alegem traseul. Care să fie așa de aici camera. Hai să alegem așa. Hai mă căpuț. Hop, hai mă grijă, hai. Încă puțin, nu acum. Deci în acest joc asta trebuie să facem. Trebuie să ținem apăsat aici pe Dismount. Pentru a merge să schimbăm și noi. Acum putem să mergem cum vrem noi, cu scuterișca noastră și plântirea. Hai să vă arăt. Am aici un volan pe care noi pornim. Uite și merge. Op! Pe care am rămas. Hai să ne mergem altceva, să ne mergem scaun. Mergem cu scaunul. Trebuie să vedem și din mod first person. Gata, hai. First person super mod. Ah, nu văd. Să e un tip care merge pe stradă. Un scaun. Tipule, te-ai făcut praf. Da, e în viață. Să alegem și altceva. Să alegem motocicletă. Și altă poziție. Oh, stați de aici. Bine. Hai în poziția normală. Îi dăm. Super forță mod. Super forță mod. M-am făcut praf. Hai să încercăm și cu camera asta. Avem viteză. Asta-i hartă. O să o aleg pe asta. Oh, asta e una foarte grea. Oh, cum stă asta. De ce merge așa? Hai să ne alegem motocicletă, să alegem asta. Macara de demolări. De ce mergem așa? Super să mod. De ce merge așa? Aceasta mapă, nu știu ce de stricată. O să tragem pe canet. Uite să de asta. Să tragem pe asta. Pare tare. Bă, deci nu se poate, iar merge așa. Hai să dăm repede acest skateboard.
Merge foarte bine acum. Uite, așa o să stăm. Nu. Așa, hai să ne alegem omul ăsta gras. Grasule, ține ficatul. Ia. Hai. Hai, grasule, că poți. Hai, o, grasul. Ce ai făcut? Ce ai făcut, grasule? Deci hai că am o idee. Odată ne uităm din Super Force mod. Adică acum și după aia ne uităm normal. Ce am făcut? Deci un pic de restat. Era cu viteza maximă. Hai, grasule. Poți, grasul. Grasule, ce faci, bă? Băi, te-ai făcut praf. Grasule, te-ai făcut praf, n-am ce zice. Așa că să ne uităm și camera. Așa. Hai, grasule, că poți, grăsane. Păi nu văd. Așa. Poate. Bă, acum a putut. Dacă ne uităm din Super Summon, a putut. Hai să mai încercăm cu ceva. Hai să jucăm aici cu ce cruțul nostru. Să mai din Super Force mod. Nu, ai grijă, să nu cazi. Nu, ai grijă. Băi, ți-am spus, ai grijă. Ce-ai făcut, mă, nene? Ce-ai făcut, mă, tată? Te-ai făcut și praf. Hai, mergi. Gata. De data aceasta. Poate. De asta n-am răsturnat eu că se clasă. Oh, în cap. Nice. Praf s-a făcut. Acum, din Super Force mod, dar cu super trocicleta mea. Hai, vă ține mâna. Ăștia-s voi un pic. Că ne putem să ne punem volan. Acum din Super Force mod. Hop. Hop. Le-am. Bicicleta cred că încă se duce. Hai, restart. Și acum ne mergem din Super Force mod. Hop. Am greu de primit cu asta. Hop. Încă au pus-o primesc. Iată. New record. Hai totuși cu ceva mai mișto. Uite cu asta, tată. Cu asta, dar hai, mă, nu pot să mișc camera. Ai postat. Mamă, grasule. Grasule, te rog eu, hai că poți. Hai că plecăm ușor. Ușor, grasul. Hai că poți. Oh, no, grasul meu. Ce-ai făcut, grasule? Te-ai dus. Acum să nu facem cu domnul foarte gras. Hai să facem cu domnișorul cap de minge. Domnișorul cap de minge. Nu pare rău, dar rosti. Hai că ușor de minge. Plecăm ușor. Mai mare grijă. Ușor. Hai că pot. Nu. Hai că. Gata. Hai că ai putut. Bun.
Bun, bun, bun. Bun, tată, bun. Uite-mă că cap de ou a reușit. Stai să dăm... Domnul normal reușește. Bă, uite cum stai, mă. Uite așa. Din mod super. Din modul super fără spor nu. Trebuie să am vizibilitate bună. Nu. Gata. Super forță mod. Hai că merge, nu văd nimic. Hai mă că am ajuns, încă se ține. Mă merge tot în super forță mod, dar de data aceasta cu frumusețea asta de dubă. Super forță mod. Dacă dăm viteză din prima. Nu. Unde te uiți? Măi, unde te uiți? Măi, ai grijă. Bun. Bun, e încă în viață. Cam atât, prieteni, pentru asta. Sper că v-a plăcut acest episod și acest joc. Nu uitați să dați voi cât mai multe like-uri, să vă abonați și întrebări pentru tu și 10 abonați. Și din nou sper că v-a plăcut acest episod. Să înapoi. Așa mai ușor. Ce frumos. Sper să mod. Foarte nice. Unde tată volanul? Și ne-am făcut. Deci cam atât, prieteni, la revedere.